Salut, salut! Astăzi vreau să vorbim despre un organ foarte important în corpul nostru, clitorisul. Vă imaginați, noi avem un organ care e unicul său scop, da? E de a aduce plăcere. Știi? Parcă întrebi, dar tu ce faci aici? Dar eu sunt șef pizdanie, că din Republica Moldova să înțeleagă. Unicul meu lucru este de a aduce plăcere proprietare. Bun. Cu siguranță multe dintre voi n-ați știut cât așa arată clitorisul. Și nu e întâmplător, pentru că abia acum 2-3 ani, de când oamenii au început mai des și mai clar să vorbească despre partea asta noastră corpului. Și destul de, nu știu, bizar sau cu siguranță injust, cum așa un organ atât de mare, da? Despre el să nu se vorbească. După asta o să vă arăt pe unele imagini că de fapt, nu, n-am să vă arăt asta. Dacă o să deschideți o carte unde sunt reprezentate organele sexuale, o să vedeți că desori clitorisul nu-i marcat, nu-i desenat așa cum el este. Da? Desori se vede numai partea asta exterioară. Ok, bun. Haideți să ne lansăm cu prezentarea. O secundă. Bine, haideți să vedem ce e cu organul ăsta misterios. De ce atâta timp lumea despre el nu prea vorbea și de ce el de parcă ar lipsi și din manuale și din reprezentarea oamenilor. Bun, n-am să intru în foarte mari detalii, măcar că e o temă care îmi stă foarte la suflet, de locul care acordăm noi plăcerii femeilor. Vă știți că parcurs de mii de ani de zile asta nu intra în ecuație. A? Femeia tot trebuie să ai plăcere, dar deși, dar pentru și. Închid paranteza, poate să revin cu altă ocazie. Bun. Interesant că la noi, în manuale, nu este prezent clitorisul, da? Dar unele culturi, ingineria, nu îl desenează. Ingineria îl sustrag, îl scot din corpul femeii. Asta e o altă mare temă și foarte tristă, pentru că într-o mulțime de state în țări africane are loc excizia. Adică în fiecare zi, în fiecare minut sunt o mulțime de clitorisuri care sunt tăiate. Partea asta exterioară, desigur că nu poți să-l scoată de tot, dar depinde și cine și cum faci procedura asta. Taie clitorisul și desori și coasă intrarea în vagin. Mai scurt, o practică oribilă. Să revenim la clitorisul nostru. Cum spuneam, organ al plăcerii. Unicul organ care alt lucru n-are. Pur și simplu să primească plăcere, da? El măsoară de la 8 la 12 cm. Adică e mare, da? Noi până acum aveam impresia că clitorisul noi numeam numai partea asta exterioară, da? Care are o mărime ca o perlă sau ca o bob de mazăre. Clitorisul mai este și numit ca corpul erectil al vulvii. De fapt, dacă să analizăm țesuturile clitorisului, sunt aceleași țesuturi ca și cele ale penisului. Clitorisul prin corpul vulvii se irighează cu sânge, ceea ce îl fac mai așa, mai vânjos, mai tonic, da? Haideți încă o mică precizare. De ce folosim vulvă, vagin? E același lucru, nu e același lucru. Vagin e organul genital al femeii, dar intern, da? Pe când vulva o să se refere mai mult la partea exterioară, cu labele mari, mici, partea exterioară a clitorisului, da? Bine. Și în genere, când vorbim despre vulvă, dăm un spațiu la aspectul ăsta al plăcerii, nu doar aspectul reproductiv a vaginului. Se spune că clitorisul are 8.000 terminații nervoase. Unii spun că penisul bărbatului are 4.000 sau 6.000. Ok,
Alții spun că are aceleași număr de terminații nervoase, însă, în orice caz, cu certitudine putem să spunem că la nivel de intensitate, de densitate nu e același, da? Se explică și prin forma și mărimea da, penisului, de parcă ar același număr de terminații nervoase sunt prevăzute pentru un spațiu mai larg, da? Aceste terminații nervoase fac în așa măsură în care noi simțim o mare plăcere în timpul când suntem stimulate. Aici pe desen vedeți o reprezentare în sfârșit corectă, da? Un desen clar acestei clitoris, ceea ce spuneam înainte nu, și în multe manuale, eu sunt sigur la noi în Moldova, în Republica Moldova, ele, Republica Moldova, România, nu sunt încă, clitorisul nu este desenat cum trebuie în manuale și este reprezentat doar partea asta exterioară. Ce mai vreau să vă spun referitor la formă. Partea asta o să numească glandul. Glandul clitorisului, da? Acesta este corpul lui și acestea sunt bulbii. Sunt două ramificații, da? Și intrarea în vagin o să aibă loc pe aici, da? Ramificațiile astea sunt pe partea și cealaltă a intrării în vagin. Aici cum este reprezentat pe desen, da? Clitorisul stă în felul ăsta. Intrarea în vagin, da, pe aici. Și aici este zona care noi numim punctul G, dar de fapt nu este un punct anume, este o zonă întreagă, zona punctului G. Bine. Să vă mai arăt o altă reprezentare, dar într-un alt desen, altă manieră de a fi reprezentat, da? Intrarea în vagin, după cum vedeți, glandul și rădăcinile. Mitul orgasmului vaginal. Asta e o foarte bună și importantă temă. Badea, tătuca Freud, el a avut un mare impact pozitiv, da? Adică a avut un mare aport în domeniul psihologiei, însă el nu era sexolog. Maniera în care el vedea lucrurile este destul de distorsionată de adevăr, spunem așa. Pentru Freud, el pentru prima dată a vorbit despre diferențierea asta între orgasm vaginal și orgasm clitoridian. Pentru el, o femeie care ajungea la orgasm, avea un orgasm vaginal, era o femeie care are o anumită maturitate, se intuia maturitate psihologică. Femeia care are un orgasm clitoridian, pentru el era considerat ca o femeie care a rămas încă la un stadiu de mică fetiță. Da? De asta, vedeți, interesant cum noi în zilele noastre, câte femei, noi toate cred că am spus, măcar o dată în viața noastră, a, dar eu am un orgasm doar clitoridian. Dar de altele nici nu sunt. Toate orgasmele noastre sunt clitoridiene. Mai corect ar fi, dacă vă referiți la orgasmul ăsta vaginal, ar fi, să spunem, orgasm prin penetrare. Pentru că, cum am mai spus, toate orgasmele sunt în legătură cu clitoris. Că asta are loc printr-o stimulare externă, da? Sau prin penetrare cu o stimulare internă. Sunt unele femei care, sau doar 20-30% din femei, pot să aibă un orgasm prin penetrare. Adică, ținând cont poate că stimularea asta este indirectă, da? Pe penetrare, nu toate femeile au capacitatea asta de a avea un orgasm prin penetrare. Însă, marea majoritate, 90 și ceva de procente, ca să nu spun 100, noi suntem clitoridieni. Adică, printr-o stimulare a clitorisului, o să ajungem la orgasm. Chiar și femeile, poate ați auzit de femei care spun că au orgasm prin având sex anal. Chiar și femeile care au un orgasm în timpul sexual anal, asta e oricum legat de clitoris. În ce manieră? Mușchii perineului fiind contractați, da? Femeia fiind poate super stimulată, pentru că femeile care
o să aibă un orgasm prin datorită sexului anal, e o practică care el iubesc, da? Asta nu o fac pentru partener, dacă încolo hoau, eu am un orgasm. Nu, sunt femeile care se excită de la practica asta, mușchii perineului fiind contractându-se, relaxându-se, toate astea sunt o manieră de a excita sau a stimula clitorisul indirect. Sunt unele femei, fără ca să atingă, doar prin contracția asta a mușchilor, da, a mușchilor perineului, ele reușesc să aibă un orgasm. Eu zic că asta e la nivel de super performanță, dar există. Gata, eu am ajuns la sfârșitul micii mele prezentări. O să ne vedem într-un alt video în care o să vorbim despre masturbare. Ce tehnici, ce tipuri de stimulări putem să utilizăm pentru ca asta să ne aducă nouă plăcere. V-am pupat!